Cei 12, 12 oameni obișnuiți, un grup pestriți de oameni, un grup de oameni care sau pe care îi caracterizează transformarea. Dumnezeu i-a luat de unde erau, atâta cât erau, și îi duce acolo unde trebuie. 12 oameni care au răscolit lumea. Despre asta vorbim de ceva vreme împreună. Și înainte de a ne uita la linia a treia de ucenici, de apostoli, aș vrea împreună să închidem ochii și să ne gândim la ceva. Haideți să facem un exercițiu împreună, așa cu ochii închiși, cum stăm. Și tare mult vă rog să încercați să personalizați lucrurile care urmează. Povestea celor 12 este despre transformare. Și acum vă rog să vă transpuneți într-o transformare radicală. Încercați să simțiți la maximum ceea ce vă voi spune. Ceea ce vă voi spune mi-a fost inspirat de Max Lucado. Cu câțiva ani în urmă mi-a lansat o provocare tulburătoare. Și acum haideți să pornim la drum și trăiți-o dacă puteți. Cum ar fi dacă pentru o zi Iisus ar deveni tu? Cum ar fi dacă pentru 24 de ore Iisus ți-ar trăi viața? Adică Iisus s-ar scula din patul tău. Ar îmbrăca hainele tale, ar încălța pantofii tăi, ar locui în apartamentul tău, ar intra în întreg programul tău de o zi. Șeful tău ar fi șeful lui, profesorii tăi ar fi profesorii lui, mama ta ar fi mama lui. Colegii tăi l-ar întâlni pe Iisus devenit tu. Nimic din viața ta nu se schimbă, nici sănătatea, nici circumstanțele, nici programul, nici problemele. Iisus ți-ar trăi viața ta cu inima Lui. Prioritățile Lui ți-ar guverna acțiunile. Rațiunea Lui ți-ar conduce deciziile. Cum ar fi dacă Iisus ți-ar împrumuta viața pentru o zi? Cum ar arăta comportamentul tău față de cei din jurul tău? Ar observa aceștia vreo schimbare dacă Iisus ar fi tu? Familia ta ar vedea ceva nou? Colegii tăi ar observa vreo diferență în ziua aceea? Ce aflați în nevoie ar fi tratați altfel? Prietenii tăi ar vedea mai multă bucurie, mai multă liniște, mai multă încredere? Dușmanii tăi ar căpăta mai multă îndurare? Cum ar arăta comportamentul tău față de cei din jurul tău dacă Iisus ar deveni tu? Dar cum ar arăta comportamentul tău față de tine cu Iisus trăindu-ți viața? Ce schimbări ar apărea în urma acestui transplant? Ai dormi mai liniștit? Oare dacă Iisus ar deveni tu, ai privi ziua de mâine diferit? Dacă Iisus ar deveni tu pentru o zi, ai mai face ceea ce faci acum? Oprește-te și gândește-te la orarul tău, la obligațiile tale, angajamentele tale, întâlnirile tale.
Ajustează-ți lentilele imaginației până vei avea o imagine clară a lui Iisus devenit tu. De ce? Pentru că El vrea ca tu să gândești și să trăiești ca și El, ca și Iisus. Pentru că până la urmă, asta vrea Dumnezeu de la tine și de la mine. Dumnezeu te remodelează după chipul și asemănarea Fiului Său. Pentru că până la urmă, acesta este scopul Lui cu toți cei care s-au lăsat răscumpărați de El. Lucrarea lui Iisus Hristos nu este doar una de răscumpărare, de ispășire de păcate, ci este și una de transformare. El are aspirații înalte în ce te privește, are planuri complete de restaurare. Și El nu se va opri până nu va încheia lucrarea. Și nu își va încheia lucrarea până când nu veți deveni asemenea chipului Fiului Său. El vrea să fii exact ca și Iisus. Aceasta este dorința Lui. Și acest adevăr ar putea să explice parte din disconfortul din viața ta. Pentru că remodelarea inimii nu este întotdeauna plăcută. Cum ar arăta viața ta cu Iisus care să-ți împrumute pentru o zi? Ar fi la fel? Sau ar fi diferită? Până la urmă, Dumnezeu asta vrea de la tine, ca viața ta să semene cu viața Lui. Despre aceasta vorbește povestea celor 12. Și în seara aceasta mai avem doar 4 personaje la care să ne uităm. 4 personaje. 4 ucenici. Alte 4 povești despre transformare. Nu o să uit niciodată, eram undeva la bunici, la țară, cu ani de zile în urmă, și eram în curtea bunicilor. Era mai mare. Și acolo în curte era o fetiță din vecin, venise să se joace în curte. Și la un moment dat o văd cum își bagă mâna în pământul de pe jos și își lândeasă cu totul în gură. Și începe să-l mestece. Și ceva negru iese prin colțurile gurii. Și mă uit la ea și spun, e murdar. Și se uită la mine cu seninătate și mestecă între dinți siliciul ăla de pe jos, ca să-l numesc frumos. Și îl mesteca cu plăcere. Și îmi dau seama că era gunoi pe acolo. Și m-am dus și am rugat-o să îl scuipe afară. Nu vrea să-l scuipe, îl mesteca în gură. Și am insistat. Și a continuat să mestece. Și încă vrea să fugă de mine. Și văd că se apleacă ea și mai bag o mână în gură. Și atunci am spus, trebuie să intervin, îi face rău, nu-i regulă. Și mă duc și o prind și spun, scuipă jos. Ea nu vrea să scuipe jos. Ea nu pricepe că îi face rău. Și atunci o prind și o imobilizez. Și îi prind capul între mâini și spun, scuipă. Și ea nu vrea să scuipe. Și atunci îi țin capul în fața mea și o strâng tare ca să-și deschidă gura, să-i scoceare în gură afară. Și se zbate și încearcă să scape. Și nu vrea să deschidă gura. Și pentru că, bineînțeles, era mai tare decât ea, am forțat-o să-și deschidă gura. Și își deschide gura și înăuntru era ceva negru. Și cu gura întredeschisă, ea începe să urle. Și în timp ce explicam, îți face rău, e groaznic, e mizerie, te poți îmbolnăvi. Ea se zbătea și vrea să rămână cu toată mizeria în gură. Și am luat decizia să merg până la capăt. Și mi-am băgat degetul în gură ei și am început să-i scot mizeria afară, era plină gura de noroi.
și n-am lăsat-o oricât urla până când nu i-am scos mizeria afară. Și apoi am strigat la cineva să vină să-mi aducă niște apă, să-i clătesc gura. Și toată povestea asta a avut loc în mijlocul unor urlete îngrozitoare în curtea casei. Am lăsat-o să plece acasă după aceea, curată. Și după ce a plecat acasă, am stat și m-am gândit, oare nu la fel face Dumnezeu și cu noi câteodată? La fel face. Ne băgăm în gură tot felul de mizerii și le mestecăm cu plăcere. Și ne spune, scoate-le afară. Dar nouă ne place. Îți fac rău, dar nu mă interesează, mie îmi place. Și pentru că ne iubește, ne imobilizează, ne deschide gura cu forța, scoate afară ce erau acolo, ne limpezește gura. În mijlocul urletelor noastre și a pumnilor ridicați și a supărării noastre și a durerii noastre, dar nu ne lasă până când nu ne curățește. Despre aceasta vorbește povestea celor 12. Au răscolit lumea și Dumnezeu a răscolit pe ei și a transformat după chipul și asemănarea Domnului Iisus. Asta vrea să facă cu oricare dintre noi. Așa că haideți să ne uităm la cei 12, patru dintre ei, linia a treia, despre care știm cel mai puțin. Și în demersul nostru l-am invitat pe Cătălin să vină și să ne conducă, să ne izugrăvească pe cei patru și să vedem oare ce am putea învăța și de la aceștia din urmă, despre care știm atâta de puțin. Așa că, Cătă, te rog să vii și să ne conduci în povestea asta. Îi avem în fața noastră pe ultimii patru, și anume pe Iacov, fiul lui Alfeu, pe Iuda Tadeul, Simon Cananitul și Iuda Iscorioteanul, care l-a și vândut. În fiecare carte găsim același comentariu despre Iuda. Acești ultimi patru au fost chemați pe nume de Hristos. Hristos s-a uitat la ei, a arătat cu degetul și a spus, vino. Acești patru apar în toate evanghelile, în aceeași ordine și în același grup de patru. Nu știm prea multe despre ei, istoria n-a lăsat mai nimic. Tradiția Bisericii Răsăritene a lăsat câteva scrieri, unele legendare, altele inspirate din istorie. În scriptura apar foarte fugitiv. Nu știm prea multe despre ei, dar haideți ca să vedem ce informații avem despre ei. În primul rând vreau să prezint partea legendară. Tradiția spune despre apostolul Iacov, fiul lui Alfeu, că a fost fratele lui Matei, cum scrie și în scriptură, tatăl lor se numea Alfeu. Acest Iacov a propovăduit Evanghelia în sudul Palestinei și în Egipt. Se spune despre el că a murit în orașul egiptean Ostrachina, unde a fost crucificat de păgâni și este sărbătorit în calendarul răsăritean în data de 9 octombrie. Despre Iuda Tadeul, tradiția spune că, de fapt, tradiția spune mai multe lucruri despre ei, tot felul de scrieri care unele se bat cap în cap, și anume unele scrieri spun că a fost fiul lui Iosif, și anume fratele lui Iisus Hristos, mai exact, altele spun că a fost frate cu Iacov, altele îl prezintă în tot felul de alte feluri. Nu este clar și nici bine fondat fiecare scriere în parte. În Noul Testament apare cu două nume diferite, și anume Tadeu, care înseamnă duios, îndurător, generos, și Levi, care înseamnă curajos. Acest Iuda a propovăduit Evanghelia în Iudeea, Galileea, Samaria, Idumea, Arabia, Siria și Mesopotamia. A fost martirizat în Persia, unde a fost străpuns cu săgeți. Când a fost martirizat el, deodată cu el a murit și apostolul Simon Cananitul. Amândoi au fost prinși și omorâți în anul 65 după Hristos. Trupurile lor moarte au fost depuse în Bazilica Sfântul Petru din Vatican, în capela Sfântul Iosif, care se află în stânga altarului confesiunii Sfântul Petru. Pentru cei care au fost acolo, poate știți pe unde, eu nu știu. Apostolul Iuda este considerat ca fiind patronul cauzelor grele de înfăptuit, dar care nu sunt cu neputință înaintea lui Dumnezeu. Și este sărbătorit în 19 iunie.
Simon Zilotul, conform tradiției, este mirele din Cana Galilei. Iisus a fost invitat la această nuntă și știți minunea când a făcut, prefăcut apa în vin. I s-a dat numele de Cananitul și de Zilotul pentru a fi diferențiat de Sfântul Petru și de Sfântul Simeon. El a propovăduit Evanghelia în Mauritania, în Africa, Britania și a fost martirizat, fiind răstignit și apoi a fost îngropat. Este sărbătorit în 10 mai. Despre Iuda Iscarioteanul știm doar că s-a născut în orașul Chierios și în tradiția bisericii nu apare scris nimic în plus despre el decât ce se găsește în Scriptură. Acum să ne uităm în Scriptură ce se spune despre fiecare în parte. Despre Iacov, Iuda și Simon nu știm prea multe nici din Scriptură. Tot ce știm despre ei este că au fost chemați pe nume, au fost trimiși, au venit înapoi, au făcut minuni și apoi au plecat după ce Hristos a murit. Ei au dat tot ce aveau pentru Hristos și pentru Evanghelia Mântuirii și au făcut datoria, scopul la care au fost chemați și n-au lăsat nicio scriere în urmă. Istoria nu îi ridică în slăvi, istoria nu vorbește despre ei, nu sunt lăudați de oameni și știm doar că în urma lor au lăsat multe biserici și mulți oameni mântuiți. Așa că la sfârșitul vremilor, însuși Dumnezeu va vorbi despre ei. Numele lor apare înscris în cel mai important anal de istorie, și anume în Cartea Vieții. Ce putem învăța de la acești trei? Putem învăța faptul că trebuie să ne facem partea, să-mi fac datoria și slujba la care am fost chemat și să nu aștept laude în schimb. În 1 Corinteni 4 zice așa: iată cum trebuie să fiți priviți, să fim priviți noi, ca niște slujitori ai lui Hristos și ca niște ispravnici ai tainelor lui Dumnezeu. Încolo, ce se cere de la ispravnici este ca fiecare să fie găsit credincios în lucru încredințat lui. Imaginați-vă numai cum ar fi dacă ne-am îndeplinit acest mandat și la sfârșitul vremilor, în ziua judecății, în sala imensă unde vor fi adunat toți îngerii și toate neamurile, Dumnezeu de pe tronul lui se va ridica, te va arăta cu degetul, te va chema, vei sta lângă el și va spune: îngeri și toată lumea, priviți-l pe ispravnicul meu credincios. Este un gând așa la care de multe ori stau și mă gândesc și îmi doresc foarte mult să fiu acolo și să fiu chemat pe nume. Despre Iuda Iscarioteanul avem puțin mai multe informații decât despre acești trei. La fel ca și ceilalți apare în momentul chemării și în momentul trimiterii în slujire. Mai știm despre el că se ocupa cu organizarea și managerierea resurselor financiare în grup, dar știm despre el că fura în secret ce se afla la comun. În Ioan 12 avem relatat un episod când Maria a venit cu un litru de mir curat și l-a spart la picioarele Domnului Iisus și i-a spălat picioarele și cu părul ei a șters picioarele. Iuda s-a uitat și a zis: de ce nu s-a vândut acest mir cu 300 de lei și să fie dat săracilor? Acest 300 de lei însemna 75 de arginți, care însemna salariul pe 7 luni aproximativ. E o sumă imensă care Maria a fost dispusă să dea. Este să muncești jumătate de an și să-l spargi pe pământ la picioarele Domnului Iisus, pentru mulți ar părea un lucru foarte greu de făcut și pentru Iuda a părut un lucru care nu se face, nu se cade. Iuda nu a înțeles de ce Maria a făcut acest lucru. El a înțeles doar atâta, s-a irosit bani. El a cântărit strâmb și a judecat faptele Mariei, l-a judecat greșit, dar prin această judecată a lui a scos la iveală ce se afla inima lui, și anume dorința de bani, dorința de câștig, dorința de îmbogățire. Așa că ar trebui să ne întrebăm cât de mult credem noi că putem să ascundem ce este în inima noastră. Vedem la Iuda că el a încercat să ascundă și totuși i-a ieșit la iveală prin gura lui însuși. Despre Iuda mai apare menționat momentul când l-a vândut pe Hristos cu 30 de arginți, apoi a încercat să își repare greșeala, dar n-a mai reușit. Apoi și după aceea s-a spânzurat. Cu banii cei 30 de arginți s-a cumpărat un teren, Țarina Sângelui, unde au fost, urmau să fie îngropați străinii. Acești patru ucenici, la fel ca și ceilalți prezentați anterior, știm despre ei că au stat în permanență în prezența lui Hristos. Ce aveau toți în comun? Dacă ne uităm în fapte, după ce a murit Iuda și când s-a ales un nou apostol, trebuia să aibă ceva în comun cu toți, și anume
Scrie așa în Fapte. Trebuie deci ca dintre cei ce ne-au însoțit în toată vremea în care a trăit Domnul nostru Iisus, cu începerea de la botezul lui Ioan până ziua când s-a înălțat el de la noi, să fie rânduit unul care să ne însoțească drept martorul învierii. Și ce mai aveau ei în comun, găsim în 1 Ioan scris: ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut cu ochii noștri, ce am privit și ce am pipăit cu mâinile noastre cu privire la cuvântul vieții. Îi vedem pe toți că toți l-au auzit pe Petru, mărturisind că Iisus este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Toți l-au auzit pe Dumnezeu însuși, confirmând această afirmație. Toți l-au văzut pe Hristos făcând minuni și semne. Toți i-au auzit vorbirea. Toți au auzit acea înțelepciune a lui Hristos care întrecea orice înțelepciune omenească. Toți au fost trimiși de Hristos. Toți 12 s-au întors și se minunau fiecare de ce minune au făcut. Fiecare zicea de ce vindecări a făcut și toți au făcut același lucru aproape ca și Hristos. Așa că îmi ridic întrebarea care aparent pare retorică. Se poate ca după ce am o viață în care umblu cu Hristos în fiecare zi, fac minuni care și Hristos le-a făcut, propovăduiesc cuvântul cu putere în fața altora și se pare că am o viață foarte, foarte corectă și dreaptă înaintea Dumnezeu, se poate ca să ajung să-L trădesc pe Dumnezeu așa de ușor și să renunț la El așa fără să stau pe gânduri? Răspunsul ne dă însuși Hristos înainte să moară. În capitolul 7 din Matei zice: nu oricine zice Doamne, Doamne va intra în Împărăția lui Dumnezeu, ci cel care face voia Tatălui meu care este în ceruri. De aici ne atrage un mare semnal de alarmă. Nu trebuie să mergi doar la biserică sau să vorbești colegilor sau prietenilor despre Dumnezeu ca să ajungi în Împărăție, ci trebuie să cauți tu în primul rând să faci voia lui Dumnezeu. Dacă ne uităm un pic la prețul cu care Iuda l-a vândut pe Hristos, 30 de arginți, m-am întrebat oare cât valora acea sumă. Cuvintele folosite de Matei pentru acești arginți se referă la niște monezi de metal. Cercetătorii spun că ar fi diverse variante. Donald Wiseman, în lucrarea Illustrations from Biblical Archaeology, propune mai multe posibile identificări. Fie erau tetradrahme din Tir, cunoscute și cu sumele de șecheli, fie erau satiri emiși din cetatea Antiohiei, sau ar fi putut fi tetradrahme din Ținutul Ptolemeii. Dar opinia generală spune că sunt tetradrahme din Tir. Aveți și înaintea noastră poza. Această tetradrahmă sau șechel de Tir avea o valoare a 4 drahme. O drahmă era salariul unui soldat pe o zi. Avea valoarea de undeva între 50 și 60 de dolari în zilele noastre. Erau fabricate în Tir și au fost fabricate între 125 înainte de Hristos și 65 după Hristos. Erau folosite și pentru plata impozitelor și plata dărilor la templu. Pe una dintre fețe aveau întipărită figura împodobită cu frunze de lauri a zeului tirian Melkart, cunoscut și sub numele de Baal sau de greci era numit Hercule, și de evrei era numit în bagiocură Belzebul. Efectuarea plăților la templu cu o astfel de monedă care pare ceva ca un semn de bagiocură, de fapt era pus ca să se arate că Iudea și Ierusalimul nu erau provincie autonomă, ci țineau de romani. Alții spun că chiar templul a decis să se facă plățile la templu cu această monedă, pentru că puritatea argintului era de 94% net superioară oricărei monezi din vremea aceea. Valoarea celor 30 de monezi de argint era echivalentul cu 120 de zile de muncă ale unui meșteșugar sau cu valoarea la cumpărare a unui teren agricol mic la marginea Imperiului. Potrivit legii mozaice, pentru evrei era interzis să facă comerțul de robi. Era un singur caz în care aveau voie să cumpere un rob sau să plătească pentru un rob, și anume când este prezentat cel din Exod 21, iar de va împunge boul un rob sau o roabă să se plătească stăpânului acestora 30 de arginți, de sicli de argint, iar boul să fie ucis cu pietre. Deci 30 de argint este echivalentul la 6.000 de dolari, un teren mic la marginea Imperiului Roman, salariul pe 3 luni a unui muncitor calificat sau un rob rănit. Asta este prețul cu care Iuda a estimat că era valoarea lui Hristos. Din
viața lui Iuda putem trage 3 concluzii. Iuda a umblat în fiecare zi cu Hristos, ca toți ceilalți, și nu s-a lipit nimica de el. Și atunci am ridicat întrebarea, ce ar impulsiona pe un om cu un astfel de trecut, cu astfel de cunoștințe și cu o astfel de interacțiune, să ia o astfel de decizie? Și oare ce nu a înțeles Iuda cu privire la Hristos și cu privire la planul Dumnezeu pentru Hristos și toți ceilalți au înțeles? În continuare, aș vrea să ne uităm la un video scurt despre un băiat, Toma, din Sebeș. Salut, sunt Toma. Sunt creștin. Am crescut în biserică și la 14 ani am înțeles adevărul și m-am pocăit. Iar după 2 ani am trebuit să mă botez. A fost cea mai importantă decizie. Modul meu de viață s-a schimbat și astăzi sunt la școală, în relația cu cei din jurul meu. Am intrat într-un grup de tineri cu care mă întâlneam săptămânal și studiam Biblia. Înțelegeam tot mai mult și relația mea cu Dumnezeu era tot mai adâncă. Îl simțeam tot mai aproape. Ei m-au sufit să citesc și să petrec mai mult timp în rugăciune. Și asta chiar m-a ajutat. În fiecare duminică mergeam la biserică și eram zidit la timpul de studiu biblic. Îmi plăcea tare mult să cânt în biserică și o făceam cu pasiune. Pe biserică nu mai petreceam mult timp cu prietenii, ci stăteam la discuții cu familia. Și astfel am început să-i cunosc mai bine și chiar să-i apreciez pentru ce sunt. La școală, colegii mă admirau. Cred că Dumnezeu a lucrat într-un mod deosebit în viața mea. Nu puteam să cer mai mult. Și știu că pe viitor mă va însoți. Nu mă înțelegeți greșit, se poate și mai bine. Trebuie să petrec mai mult timp cu el, dar totul o să fie bine. Am credință. Nu vorbesc așa mult despre ea pentru că e cea personal. Nu vă faceți griji pentru mine. Dumnezeul meu este adevărat. Când am văzut acest video prima oară, mi-am ridicat câteva întrebări care aș vrea să le ridic iarăși și ar fi bine dacă fiecare dintre noi ne-am pune și ne-am gândit la ele. Prima întrebare ar fi, cine este Hristos pentru mine? Apoi, după ce l-am identificat pe acest Hristos, ce așteptări am eu de la acest Hristos? Ce nu aș fi avut eu dacă Hristos nu ar fi murit pentru mine? Și ce context ar trebui să mă împingă să fac același gest nesăbuit ca și Iuda? Nu știu câți dintre noi ne identificăm cu mărturia lui Toma și cel puțin știu că într-o vreme mai de mult mă identificam și mi-a ridicat un semnal mare de alarmă. Al doilea lucru care putem să învățăm de la Iuda este faptul că în viața lui Iuda exista un păcat, o fisură, care ușor-ușor a dus la moarte. Cu toți ați văzut ce se întâmplă cu o groapă pe străzile noastre, care ușor-ușor, după ploaie, după ce este uzată mai mult, groapa se adâncește, devine o gaură mai mare, apoi drumul se surpă și devine de tot mai groapa că nu mai poate trece nimeni pe lângă ea. Așa s-a întâmplat și în viața lui Iuda. A avut ceva scăpări care le-a neglijat și scăpările acelea n-a mai putut el scăpa de ele. Cineva spunea la un moment dat că mersul la biserică nu te face creștin, așa cum statul în garaj nu te face mașină. Și nici umblatul cu Biblia în mână sau cu Biblia în poșetă nu te face credincios, așa cum umblatul cu o culegere de matematică în ghiozdan nu te face matematician. Iuda a cochetat cu Satana încă de la început. Pe când umbla cu Hristos, pe când Hristos l-a chemat, Iuda credea că are păcate de care poate scăpa. Iuda l-a auzit pe Hristos plândurile oamenilor, ce gândeau ei și a fost prezent și cred că la fel ca și ei s-au mirat de faptul că Hristos are această putere. Și în timp ce se mira că Hristos are puterea să ghicească, să citească gânduri, Iuda a încercat să ascundă ce gândește de Hristos. Și m-am întrebat cum de se poate să facă așa ceva Iuda și un singur răspuns am găsit. Era rob păcatului. Vedem ce acțiune are păcatul. Păcatul în primul rând înșală, după ce a înșelat înfășoară și apoi ușor, ușor împietrește. Aceștia sunt cei 3 î la care trebuie să avem mare grijă. Așa s-a ajuns că după ce multă vreme Satana
Iuda a cochetat cu Satana, Satana a intrat în inima lui. În Geneza găsim o atenționare, și anume, nu e așa? Dacă faci bine, vei fi bine primit. Dar dacă faci răul, păcatul pândește la ușă. Dorința lui se ține după tine, dar tu să-l stăpânești. Și în 1 Petru mai găsim încă o atenționare care zice, fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru, diavolul, dă târcoale ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. Avem niște atenționări foarte mari la joaca cu păcatul. În timp ce credem că noi ne jucăm cu păcatul, de fapt păcatul se joacă cu noi. Și în această joacă se ajunge ușor, ușor ca să nu mai fie o joacă, ci se ajunge ca păcatul să mă stăpânească. Nu știu câți dintre voi ați văzut vreodată cum o pisică prinde un șoarece. Are un mod foarte interesant. După ce l-a prins, l-a duce într-un loc mai deschis și începe să se joace cu el. Și îl ține sub lăbuță și după aceea se face că îl scapă, de șoarecele fuge. Și când e un pic așa mai departe, pac, l-a prins, l-a tras înapoi, iar se mai joacă cu el, iar îi dă drumul șoarecele, iar crede că a scăpat. Și când dă să fugă, pac, l-a prins și îl trage înapoi, până când pisica se plictisește de joaca asta și l-a omorât. Așa se întâmplă și cu păcatul. Satana ne lasă să credem că suntem în putere, că putem scăpa de păcat, că am mai păcătuit la un dat și m-am întors de la păcatul meu, că Dumnezeu mă primește și Dumnezeu mă iartă de fiecare dată când păcătuiesc. Așa că liniștit pot să păcătuiesc și azi și mâine și poi mâine și până la un moment dat mă lasă cu gândul ăsta până când zice, gata, de acum încolo ești robul meu. Vedem că există doi tipi de robi, un rob credincios și bun, iar altul care este viclean și leneș. Și se ridică întrebarea atunci, cum se face că cei doi sunt atât de diferiți unul de altul, așa de mare diferență între ei și cu toate că slujesc la același stăpân. Și se mai ridică și întrebarea, ce fel de rob sunt eu și ce fel de rob ești tu? Din viața lui Iuda mai putem învăța încă un adevăr legat de deziluzia lui Iuda. Totuși, ce l-a deziluzionat pe Iuda și l-a făcut să ignore absolut tot ce știa, tot ce a văzut, tot ce a simțit, tot ce a interacționat cu Hristos și să ia o decizie atât de groaznică? Ce din inima lui Iuda l-a despărțit complet de Hristos? În Evrei 3 scrie așa, luați seama dar fraților ca niciunul dintre voi să n-aibă o inimă rea și necredincioasă care să vă despartă de Dumnezeul cel viu. Iuda nu a luat seama la inima lui. În inima lui a apărut un păcat cu care a cochetat și păcatul acela a dus la moarte. În timp ce Hristos mustra pe cei ce iubeau banii, Iuda iubea banul. În timp ce Hristos mustra pe cei ce furau, Iuda credea că el fură nascuns. Iuda iubea banul și fura și se aștepta ca Hristosul care citește gândurile oamenilor nu-i va citi gândul lui și nu-l va descoperi. Mai departe în Evrei găsim scris așa. Ci îndemnați-vă unii pe alții în fiecare zi câte vreme se zice astăzi, pentru ca niciunul dintre voi să nu se împietrească prin înșelăciunea păcatului. Căci ne-am făcut părtașa lui Hristos dacă păstrăm până la sfârșit încrederea nezguduită de la început. Câte vreme se zice astăzi, dacă auziți glasul lui, nu vă împietriți inimile ca în ziua răzvrătirii. Cine au fost în adevăr cei ce s-au răzvrătit după ce auziseră? N-au fost oare toți cei ce ieșiseră din Egipt prin Moise? Cine au fost cei de care s-a dezgustat el 40 de ani? N-au fost oare cei ce păcătuiseră și al căror trup de moarte au găsit în pustie? Și cui se jurase el că n-au să intre în odihna lui? Nu s-a jurat oare celor ce nu ascultaseră? Vedem dar că n-au putut să intre din pricina necredinței lor. Același lucru este valabil la noi aici acum. Necredința noastră ne blochează accesul la Hristos. Necredința noastră ne blochează găsirea porții cele strâmte care duce la viață. În concluzie, în Matei găsim un parabolă, o pildă lăsată de Hristos și anume împărăția cerurilor se seamănă cu o comoară ascunsă într-o țarină. Omul care o găsește, de bucuria ei, se duce și vinde tot ce are și cumpără țarina aceea. O comoară ascunsă într-o țarină. Ce fel de comoară? Ce fel de comoară este pentru mine viața veșnică? Și ce atrage după sine faptul că asemăn viața veșnică cu o comoară? Domnul Iisus spune așa, acolo unde este comoara voastră, acolo va fi și inima voastră. Apoi vedem despre această comoară că este ascunsă într-o țarină. De ce este ascunsă? Cine a ascuns-o și de cine a ascuns-o? În Proverbe găsim scris, slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lor.
Nu știu câți dintre voi se consideră a fi fii sau fiică de împărat, dar dacă ne luăm statutul de a fi fiul de împărat, atunci automat asta trage după sine obligația de a căuta această comoară. Oare de ce ascunde Dumnezeu lucrurile? Și oare de ce se așteaptă El ca noi să le căutăm și dacă trebuie să le căutăm, cum trebuie? În Ieremia a zis așa: mă veți căuta și mă veți găsi dacă mă veți căuta cu toată inima. Așa că ne arată din start motivul și modul cum trebuie să-L căutăm. El nu vrea ca această comoară, viața veșnică, să fie a oricui, ci să fie a celui care o caută din toată inima, cel care este dispus să-și dea toată inima pentru Hristos. Apoi vedem că omul care o găsește, nu omului care se arată sau omului care se dă sau omului care o primește, ci omul care o găsește, care în fiecare zi stă și se gândește la ea și o caută și o caută până o găsește, nu se lasă până nu o găsește. Omul acesta nu știe ce presupune această comoară, știe că este o comoară foarte mare, o comoară de preț și o caută până o găsește. În Matei Hristos ne-a promis așa: căutați și veți găsi și oricine caută găsește. Strâmtă este poarta, îngustă este calea care duce la viață și puțini sunt cei ce o află. Puțini sunt cei ce o găsesc. Trebuie căutată ca să fie găsită. Ea nu se va arăta niciodată singură. Deci, există o comoară. Există o comoară pentru noi, pentru fiecare în parte care o căutăm. Și dacă există, cum o căutăm? Am găsit-o? Dacă am găsit-o, ce suntem dispuși să dăm la schimb pentru această comoară? La un moment dat, într-o discuție cu Benny Farago, îmi povestea despre un milionar care și-a pus la dispoziție din banii lui, parte din banii lui, pentru a aduna mai mulți predicatori într-o săptămână în care să stea să se pregătească și toți aveau la dispoziție orice carte aveau nevoie. Scopul acelei săptămâni era să pregătească ca apoi să ducă ce au învățat în bisericile lor. Și într-una dintre seri au fost invitați la o cină cu acest milionar. Și toți se așteptau să vină un om respectabil, un om la patru aci, un om care să aibă o statut, o ținută împunătoare. Când acolo a apărut un om care avea un plovăr mai larg pe el și la prima vedere n-ar fi dat doi bani pe el. Și s-a prezentat ca fiind acel milionar și a spus așa: tatăl meu, el a făcut toți acești bani. Eu n-am făcut nimic pentru acești bani, în schimb tatăl meu este bătrân și bolnav și mi-a lăsat mie moștenire toți acești bani. Mulți oameni merg la tatăl meu și cer bani pentru diferite misiuni, dar tatăl meu a decis ca dacă cineva are nevoie de acești bani să vină la mine. Și eu am decis ca toți acești bani să-i bag mai departe în misiune. Dumnezeu a zis și el așa: vreți comara? Vreți viața? Căutați-l pe Fiul meu. În 1 Ioan, capitolul 5, zice așa: și mărturisirea este aceasta: Dumnezeu ne-a dat viața veșnică și această viață este în Fiul său. Cine are pe Fiul, are viața. Cine n-are pe Fiul, n-are viața. Viața veșnică este comara din ceruri. Cine are pe Fiul, are această comoară. Omul din pilda cu țarina a înțeles că pentru a avea această comoară, trebuie să cumpere toată țarina. Nu poate cumpăra o parte mică din țarină, pentru că dacă cumpăra o parte mică, risca să nu prindă comoară. Nu poți achiziționa doar o parte din Hristos. Ori îl iei pe Hristos tot la pachet și primești la sfârșit viața veșnică, ori deloc. Hristos nu umblă cu jumătăți de măsură. Poate că între noi sunt oameni, suntem câțiva care nu suntem încă gata să dăm totul pentru El. Și poate acest gând ne macină, poate ne gândim ce putem face ca să ajungem și noi să dăm absolut tot pentru El. Dar harul de care beneficiem este că Dumnezeu încă ne mai dă timp. Ne mai dă timp la fiecare în parte ca să învățăm cum să ajungem la un moment dat și să zicem: sunt dispus să dau tot pentru El. Dumnezeu a zis: Fiul meu are tot. Căutați-L pe El. Amin. Și astfel încheiem seria celor 12 oameni care au răscolit lumea. Și ultimii 4 din cei 12 au avut și ei câte ceva să ne zică. Primii 3 din ultimii 4 din linia 3, nu știm mare lucru despre ei. Lecția pentru noi ați auzit-o. Fără laudă, fără ca lucruri să rămână scrise după ei,
oamenii aceștia atâta timp și-au făcut datoria. Lecția pentru noi este aceeași. Fă ceea ce Dumnezeu te-a chemat să faci, fără să aștepți laude, fără să aștepți renume, fără să aștepți ca ceva să rămână scris despre tine. Dacă dintre cei 12 oameni care au răscolit lumea, despre câțiva dintre ei nu știm nimic, în mod cert, ce pretenții avem să se știe despre noi? Și apoi de la Iuda am învățat câteva lucruri. Poți să fii cu Iisus și să nu se lipească nimic de tine. Poți să faci tot ceea ce ți se cere să faci și să nu se lipească nimic de tine. Să faci toate aranjamentele spirituale care ți se cer și să nu însemne nimic pentru tine. Poți să fii cu Iisus, să stai pe lângă El și să nu se întâmple nimic în tine. O încurajare din lecție de viața celor trei despre care nu știm nimic și mai multe avertizmente din viața lui Iuda. Poți să stai pe lângă Iisus și să nu se lipească nimic de tine. Tot din viața lui Iuda ți-a auzit. Joaca cu păcatul se sfârșește întotdeauna tragic. Și tot din viața lui Iuda, ce așteptări ai tu de la Iisus? Sunt așteptările tale cele corecte? Sau îți imaginezi tu cum ar trebui să fie Iisus ca să-ți placă? Ce așteptări ai de la Iisus? Și dacă nu sunt așa cum ai așteptat tu, ce ai de gând să faci? Pentru că până la urmă al avea pe Iisus înseamnă avea tot. A avea totul în afara lui Iisus înseamnă nu avea nimic. Cei 12 au fost un exemplu de viață pentru noi. Sau ar putea să fie. Așa că Dumnezeu să ne ajute să fim niște oameni care să răscolească mica lume din jurul nostru, dar să o facă.